Cristina, bună ziua! Bună ziua! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, Cristina va intra în stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Cristina oferă corpului tău cea mai comodă poziție. Inspiră și expiră de câteva ori profund. Treptat simți cum tot corpul tău se lasă ușor în voia relaxării. Cu fiecare respirație, inspiri calmul și expiri toată tensiunea. Imaginează-ți cum un val de liniște se răspândește de la cap și până la degetele picioarelor tale. Mușchii tăi devin mai moi, mai grei. Te simți liberă, te simți legeră, ca și cum ai pluti pe un nor confortabil. Fiecare sunet din jur te relaxează și mai profund. Iar vocea mea te ghidează ușor spre o stare de pace. Număr de la 5 la 1 și cu fiecare număr te cufunzi de 10 ori mai adânc. 5. Totul devine mai relaxant. 4. Mintea ta e limpede și calmă. 3.
simți cum te desprinzi de orice grijă. Doi. Încă un pic și ești aproape acolo. Și unul. Acum ești complet relaxată și într-o stare perfectă de hipnoză. Număr de la 1 la 3, iar la 3 ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2, 3. Ne întâlnim la 3 în spațiu hipnotic. 1, 2, 3. Liberă. Bine. La 3 ne ridicăm frecvențele și nivelul energetic până la maximum posibil. 1, 2, 3. Iar acum, la 3, te conectezi cu Republica Moldova. În 27 august, în ziua independenței. 1, 2, 3. Acum te conectezi la inima acestei țări, la sufletul ei colectiv. 1, 2, 3. Cristina, îmi Ok. permiți să vorbesc cu această conștiință colectivă la care ești? Da, numai că îți spun că vecinii mei vor mașina și o să buruie canalizarea. Nu mă deranjează, nu aud. O Ai... să mă burui pe mine în Mhm, mhm. canalizare. Uh, Cristina, Da, număr de la 1 la 3, iar la 3 ești izolată, energetic, de la acest vecini, de la acest sunet, de la această influență. 1, 2, 3, așa. Și la 3 mă lași cu această conștiință. 1, 2, 3. Republica Moldova, te salut. salut tineri. Îmi permiți să-ți spun câteva întrebări? Ia zi ce să petreci cu noi. Discutăm acum, e timpul să petrecem. Bine. Simți o legătură, un ecou comun al tuturor celor care au trăit pe acest pământ. O parte, da. O parte. Da, eu sunt formată dintr-o altfel de pătură care a venit mai târziu. Mm, Ceilalți sunt sub mine, ca niște mătuși, ca niște uncheși. Mhm. Eu sunt mai tânăr față de ei. Ce sentiment vechi și înăbușit ți se transmite din trecut când auzi data de 27 august? Nu-i tocmai din trecut, e ceva din prezent și s-a stabilit acum.
Să petrec eu, să joc eu, să intru eu în față. E, pentru mine e doar prezent. Și ce sentiment simți acum, în prezent? Că trebuie să joc acum, că e sărbătoare. Mhm. Că pe urmă trebuie să fac alte lucruri. Unde în corpul tău simți ecoul istoriei tale personale? Secolul, Ecoul istoriei tale. ecoul ce? Istoriei. Nu-s istorie. Istoria e din tot ce sunt al făcută. Sunt amprente, sunt gânduri, sunt emoții, sunt Mhm. evenimente. Nu e un fir, nu e o linie, e un total. Eu sunt un total. Și istoria e vine în față, ca puncte, ca pete, mai concentrate, neconcentrate în funcție de ce se alimentează, ce alimentăm și ce avem nevoie să coacem. Și peste tot sunt formată de aspectele astea din ele. Ce îți șoptește ecoul istoriei acestui pământ, ție Mătușele personal. Da. mă îndeamnă să fac unele lucruri. Mă consideră tânără, să fac ce zic ei, dar nu-i ascult. Dau din coate și dacă sunt rude cu ei. E timpul meu să fiu pe scenă. Ce voce șoptește din umbră atunci când sună cuvântul independență? Mască. E mască, nu e dependență. E dependență. E tragere la plug. Dar nici voi nu știți. De fapt, o simțiți, dar nu o știți conștient. Probabil cineva își dă seama. Da, tu, din moment ce mă întrebi, din moment ce mă accesezi așa de direct, mulți sunteți în mine, suntem una, toți. Câteodată vă deconectați, vă conectați la alți egregori. Care este prima imagine sau senzație când îți vine cuvântul Siberia? Ei parte de mine, dar în același timp pe mine. Suntem în majoritatea timpului despărțite, dar vine de acolo ca un vânt, ca un vânt rece. Anumite influențe, dar nu tot timpul. E în funcție de ce în programă. Și pe dedesubt, prin mătuși și prin unchi, vine altceva, vine ca o blană mare, ca o coadă. Știu că sunt din același aluat, parcă eu acum pe scenă aș fi prelungirea a tot. Și are coadă până acolo. Coada de urs?
Nu e lungă ca de șopârlă. ca de șopârlă. Da, dar e plană. Mm. Dar e plană din cauza că e pe cap plana. O blană care maschează, ascunde ceva. Mm, Nu numai ascunde, înglobează. E o, s- o simțire, un set, Mhm. ceva ce determină fel de a fi program. Ce dură colectivă a fost îngropată și nu a putut fi plânsă niciodată? Când? Dacă o legăm de Siberia, de cei compatrioți care au fost trimiși, exilați. Ah, ok. Nu, ca într-un sine. Sunt toți conectați cu mine. Sunt tot pete negri, pete albe, galbene, roșii, verzi, pastre. În funcție de ceea ce simt, trimit, mă alchimizează, mă transformă, mă completează, absorb. Sunt să fie agenții ei pe teren, agenți care se împrendează cu emoția de acolo și o trimit la mine. Dar acolo e vorba și de altceva, nu numai eu. Sunt și ceilalți ca mine, sunt și ceilalți cu care lucrez, sunt mai mulți implicați, mai multe legături. Fiecare experimentează în funcție cum este dat. Și eu joc cum este dat. Ce strămoși îți vorbesc acum prin sângele din vinele tale? Nu, nu am sânge, am ADN, te referi. Da, am spus figurat. Strămoși. Păi am toate mătușile, te referi la cei care m-au fundat, m-au fundat reptilieni, draco-reptilieni. Ei îmi face să clocotească sângele, cum zici tu. Ce lecție crucială din trecut a fost uitată și trebuie amintită acum? Întotdeauna să acele lecții. E aceeași roată pe care dansați, e aceeași horă pe care o dansăm și azi o facem, o încheiem. În fiecare an o încheiem aceeași horă și începem alt program în fiecare an și dacă ne îndepărtăm e o horă și mai mare, sunt aceleași lecții cu altă mască. Au fost aceleași lecții și la mătușa și la unchi. Cumva generațional, numai că e din perspectivă nouă, energie nouă, alte părți subliminale care să contribuie la creșterea mea, creșterea mătușii, a uncheșului. Ce? Lecțiile sunt și Mhm. mic, dar în general sunt despre cum să dăm mai informații unul altul, cum să contribuim și să co-creăm parțial. Ce înțelepciune străveche a fost etichetată ca inferioară și suprimată? Pe perspectiva fiecăruia.
Voi îmi trimiteți tot felul de energie și le trimiteți în funcție de perspectivă. Vedeți sau nu vedeți în funcție de valul ce-l aveți peste ochi. Și din același lucru, dacă aveți val, îmi dați diferite nuanțe. Aveți un val, îmi dați energie neagră, maro, verde sau nuanțe pure în momentul în care le vedeți. Nu există înțelepciune, pur și simplu este, aveți ochii acoperiți. Toate sunt bune, toate sunt energii. Ce teamă moștenit îți stă în calea libertății tale absolute? Mm. Te referi la conturul meu, la ADN-ul meu, la din ce sunt compusă, Da, pe verticalitatea mea, teama mea, a mea, programul dat mai departe. Ok. În teama de dependență, independență, faci fiu dependentă dependență de ce? de ceilalți, de ceea ce numești tu Rusia. Mhm. Dar aici mă schimb de funcții ce simțiți voi și eu vă influențez în funcție de ce sunt programe. Deci programe am. Ce umbră a lumii ruse atârnă astăzi peste tine? Deocamdată am cuțitul la gât, cum mai spune. Mm. Sau joc o ruletă. Jocul ruletă? Mhm. Cine face jocul ăsta? Conducătorii. Eu sunt doar o pion. Trebuie să cresc, să nu cresc. Mai sus de mine sunt alte egregoare care mi iau și energia mea, care iau din mine. Suntem un lanț, suntem o formațiune vie. Ce parte din tine sau chiar din noi se simte atrasă de această umbră? Și de ce? ADN-ul vostru. ADN-ul vostru, fiindcă tot pământul mm, are înscrierea unui ADN, unui program. Și voi sunteți făcuți de aceleași ființe cum sunt și eu făcut. Avem careva porțiuni comune. Da? Și avem programe comune. Se rezonăm împreună, ne-am aliniat să co-creăm într-un fel, că voi n-ați fi legați de mine și eu n-aș fi legați la voi dacă nu am rezonat. Dacă voi nu ați experimenta, nu ați fi vrut să experimentați aici, în partea asta a lumii, putea să vă nășteți în Africa. Noi ne Dar vă, nășteam în sânul tău, da? da, aveți aceleași lecții de luat ca și mine, de înglobat, de crescut. Aici. Ce preț nevăzut, ce sacrificiu plătim pentru asta? În libertatea voastră. Ochii voștri
Dreptul vostru, puterea voastră. Toate sunt luate ușor câte ușor. Ce iluzii trebuie să se spargă în societate pentru a vedea adevărul gol? Pe fiecare plan este un adevăr gol. Adevărul că voi sunteți lumină e mai sus, ar trebui să ieșiți din mine. Dacă la ăla te referi, fiindcă te văd că ești lumină, și dacă te referi la lumina de pe aspectul tău, de pe planul tău, atunci trebuie să ieși în sus, ieși din mine, ieși din țară și ieși din joc, din ruletă. Da, asta vreau să o fac, să pot și pe alții îndemna a le arăta un drum ce, ce duce spre lumină. Da, dar nu poți să iei decât pe aia care sunt pe același plan ca tine. Ceilalți au de experimentat, sunt pe alte rezonanți, pe alte aspecte ale mele. Și atunci o să iasă ei singuri, că nu o să aibă același avânt sau puțin avânt ca tine. Ei, ce faci la un moment dat, eventual, și inevitabil, să ieși. Ce simți că împarte cu adevărat inima acestui popor în două sau în mai multe părți? Mult mai multe, dar în două ai spus bine. În două și fiecare aspect, iar și în două, și în două, și în două, și în două. Ah, din cauza dualității, din cauza binelui și a răului sistemul de aici. Scindarea e vorba de percepție. Percepția de care ți-am zis mai înainte că se comportă ca un fel, ca o iluzie, dar de fapt nu este. Și de fapt este și e adevăr. E foarte vicios. Ce lacrimi neplânse pentru cei uciși sau trădați mai curg subteran, Mhm. subteranul tău. Na, suteran, am altceva. A, te referi la mâncarea care este luată directă, energia care este luată direct în Da. mâncare de către cei de jos. Jos, bine, nu jos, e jos vizual. Este o porție care este luată direct, fiindcă iau nevoie să trăiască. Eu o iau direct de la voi, în caz că voi vă conectați la mine, co-creăm, facem lumea, vă o dați, inevitabil prin câmpul vostru mental, emoțional, mă accesați, prin pașii voștri mă accesați și îmi trimiteți și ce ar fi bun și ce n-ar fi bun, adică o gamă largă. Eu la rândul meu deasupra, iarăși tot mm, vizual, sunt accesată, luată, mm, injectată, poți să zici, cu diverse programe, secătuită sau alte noți, mult, mult mai complicat. Fac și o parte dintr-un întreg mai mare. Ei iau acele entități de jos ce au ei nevoie în funcție de cine vă accesează.
Unde se află adevărata frontieră care trebuie depășită? La Nistru sau în mințile oamenilor? Amândouă, dar eu am granițe, eu am contur, așa cum voi aveți pielea voastră, drept control, contur. Și eu am, dacă te referi pentru tine, pentru dezvoltarea ta, atunci e mental. Dacă te referi pentru dezvoltarea mea, atunci este granița care e trasată pe hartă. Ce înseamnă cu adevărat a fi liber pentru tine? Nu există libertate. Există libertate, libertate. Cum să-ți explic? Libertatea e în ochii privitorului, a voastră, în funcție de ceea ce experimentați și simțiți. Că libertate este să fii sursă, este să fii. Dar și atunci te întrebi cine ești. Așa că libertatea e un concept care se plimbă mai mult. E o condiție într-un program. E parte din întreg, un punct de vedere, un punct la care să te raportezi, să simți, să trăiești. Așa că pentru mine, libertatea e să îmi îndeplinesc toate programele cu cea mai ușoară, în cea mai ușoară și fluidă măsură, cel mai fluid aspect. Sunt conducerea și poporul pe același drum? Nu, nu. Da. Conducerea, ai putea să spui că îmi ține mie hățurile poporului înăuntru meu. Conducerea e în afara mea, e cel mult pielea mea. Conducerea adevărată, nu? Da, nu la cei umani. Nu, conducerea, controlorii, cei care intră în sistem, cei care îmi dau mie granițe, cei care m-au format, m-au alcătuit, într-o măsură la început. Pe urmă m-am dezvoltat singură. Ce separă drumurile conducerii și a poporului? Perspectiva, realitatea 3D-ul, pur și simplu de unde priviți, voi priviți dinăuntru, ei privești din afară, tu, tu acum ți-am zis, tu ești în afară. De asta mă întrebi. Te întreb pentru ca cei care sunt înăuntru să-și poată mări conștientizarea. Și măresc experimentând. Într-adevăr, știu că nu mai devreme, nu prea devreme, dar la nesfârșit nu are cum să stea. Și pot să facă lucrul ăsta. E peste toată informația. Dacă vor ei, eu nu am nicio putere în fața lor. Dacă ei și-o iau, ei de bunăvoie stau în mine și de bunăvoie pot să plece. Nu că n-ar fi încercat și că n-ar fi sisteme de sabotare.
Sunt. Sunt așa zise teste considerate, dar și astea sunt o iluzie. Nu am decis să ascund ție. Ce condiție esențială trebuie împlinită în interiorul fiecărui pentru independența adevărată? Dependență. Dependența și independența e jocul doar celor de la conducere. Elecția lor, fiindcă ei s-au desprins și nu mai fac parte din sursă. Lecția voastră de independență și dependență e de iluziile voastre, de concepțiile voastre, fiindcă voi sunteți sursă, sunteți conectați. Dar fizicalitatea asta, materia asta, densitatea asta este făcută aici, fiindcă este o lume făcută în independența și dependența conducătorilor, ceea ce simt ei, ce au nevoie, fiindcă sistemul lor, metoda prin care voi ia energia e făcută să alimenteze ei, independența și dependența voastră este de fapt al lor. Independența și dependența este un instrument prin care se manipulează poporul, nu? Da, deci dependenți ei. Ei sunt dependenți de lumina ta. Cum arată o Moldovă cu adevărat suverană? Cum te vezi? Ce aș fi suverană, nu am codul de a fi suverană. Suverană să am un nume, să am o graniță, să am un contur. Să extrag energie, să mă hrănesc, să cresc, să evoluez în condițiile și parametrii conturului, programului meu. O poți vizualiza astfel, suverană? Te poți vizualiza așa? Nu am coroană. Dacă la asta te vezi suverană, nu, nu mă pot vizualiza suverană în acel mod. Sunt prea multe condiții pentru a te putea vizualiza, da? Independ- Eu sunt Imposibil de a parte dintr-un întreg. Nu sunt parte să fiu. Mhm. Cel puțin nu încă. Ar mai trebui să treacă câteva milenii să mă hrănesc. Asta dacă o să mai am conturul ăsta și nu o să devin parte din mătușă sau din ceva, din ceea ce e mai mare, din alte egregori, sau dacă nu o să stau ca fundament a altei civilizații. Suntem ca niște mase de energie care sunt distribuite în colo și încoace. Și ca să câștigi suveranitatea, trebuie să îl fii alimentat mult timp. Să începi să dezvolți gândirea ta, simțurile tale, ca și voi. Suveranitatea este un concept prea complex pentru a-l putea îmbrățișa Deocamdată, da, și percepe, da? da. Ce trebuie să elibereze fiecare moldovean
din propria conștiință, mai întâi, niște iluzii, Ca să ce? ca să apropie această libertate, această independență. Strat cu stat să experimenteze. Păi în funcție de fiecare. Dacă mă uit la mine, ar trebui să mă eliberez de ceilalți, de conexiunea cu ceilalți, cu celelalte egregoare. Așa probabil că și voi, fiindcă mă uit la voi și sunteți fiecare diferiți, fiecare pe nivele diferite și nici nu vreți să fiți independenți, nu toată lumea. Nu toți dintre voi vreți să experimentați lucrul ăsta. Puneți dacă este cu intenția, cu scopul să să fiți liberi, atunci fiecare acțiune este dedicată libertății. Fiecare trăire se transformă și atrage mai departe toate uneltele necesare pentru libertate, pentru independență. Eu poate că ce este pavată cu intențiile voastre și devine calea către acel lucru dorit, dar trebuie intenții. De asta te-am întrebat către ce? Scopul? Mulți înnaltă, pur și simplu, de jur în jur, încerc, până pricep sau până dau intenții. Primul lucru pe care trebuie să-l faci este să fii inteligent. Își are iertarea față de trecut un rol special în eliberare. Nu tocmai. În eliberarea voastră depinde de ce vreți. Dacă voi simțiți că trebuie să iertați, sunteți în mine, sunteți prinși aveți atunci codul de genealogie, aveți codul pământului în voi. Și atunci, da, eliberați-vă, iertați. Dacă asta vreți să experimentați. Pentru mine are rol. Pe mine mă hrănește, pe mine mă leagă cu ceilalți. Și în momentele care mă legați cu ceilalți, mă duc în cash, canalele mele se deschid și primesc mai multă energie și putere de la ei. De asta ți-am zis că o creăm, facem împreună. Iertarea iarăși este doar o unealtă. Ce îți spune intuiția despre drumul spre Uniunea Europeană? Este doar o parte din posibilități. Și eu, ca și voi, am mai multe opțiuni de experimentare. Ce drept nu e așa de multe, fiindcă sunt totalitatea. Ar fi și alte hățuri pentru mine, dar și alte drumuri. Ar fi un schimb de energie, un du-te vin, Simți o expansiune sau o contracție? expansiune pe o anumită linie, fiindcă eu sunt dată de ce de ce percepeți voi. Așa că fiecare simte limitat sau nelimitat în anumite aspecte. Cei care tânjieți după un drum european, după aceeași libertate sau vis, îmi trimiteți lucrul ăsta.
Ce ecou străvechi se activează în suflet la ideea reîntâlnirii cu România? Deocamdată sunt cu spatele spre ea. Nu avem planuri de unire acum. Mai sunt alte planuri în curând. Avem teren comun. Este un ecou de căldură și apartenență sau de teamă și separare? Nu, ar fi de rodenii, mătușa aici care Mhm. a fost atunci. Rodenii. Nu mă simt inconfortabil lângă ea. Din ce cauză? Nu mă simt din cauza că sunt rudă. Împărtășesc același simți, cum zici tu, același program. Sunt programe diverse. Da, conturul meu are alte programe și are alt program. Ce avem în comun, ce ține de rudenie, ci de desubtul nostru, ci de subtul meu, fiindcă ea în continuare nu-i tânără, e mai veche, parcă. Cel puțin nu-i desprins, nu cei noi unui desprins ca mine. E în proces de separare. Fiindcă Ea, parte face, da, poți spune mai multe despre acest proces? da. O să ia încă 30 de ani să desprindă, să-și facă un contur mai exact. Ca și mine, un program mai de sine stătător. Deocamdată sunt ca două celule care se despart, sunt ca două entități care se despart, două energii mari. Una e pe care să devină un străbun, un bun, și una e pe care să se nască, să despartă. Ce contur vizualizezi în viitor al Mm? României? Deocamdată l-are făcut doar în partea de jos și este în desprindere și în formare vis-a-vis de Rusia și vis-a-vis de Uniune. Vorbești despre Moldova? Nu, îți vorbeam despre România, că mi-ai zis să mă uit la ea. Da, da. Întrebam despre Moldova din România. Moldova de România e România. Mhm. Bine. Ce lecție absolut esențială trebuie să învățăm din istorie pentru a nu o repeta niciodată? Nu, nu mă întrebi ca și cum ar fi numai o lecție, dar nu este numai o lecție și nu e, lecțiile sunt iarăși doar energii, sunt lucruri care trebuie experimentate. Dacă ar fi să mă uit la mătușă și la un chest, ce nu aș vrea să repet ca program. Eu n-aș vrea să am războaie. N-aș vrea să fiu amprentată cu atât de mult sânge. Dacă este ceva ce aș dori să co-creăm,
Știi lucrul ăsta. Mi-ar place și eu să-mi simt tinerețea. Mi-ar place și mie să fiu liber, cum zici, sau anumite aspecte ale mele să fie libere, să se extindă, să crească. Așa că ceilalți programe vechi iau decizii pentru cei care sunt ca mine și care fac parte din mine. Care este acel unic și suprem adevăr pe care fiecare moldovean trebuie să-l recunoască pentru a fi într-adevăr liber? Bine, că este o lume dincolo de văl, deși nu ar fi un adevăr unic, asta ar fi cuțitul de la gâtul meu pe care l-ați avea voi, libertatea voastră, bagheta pentru libertatea voastră. E că lumea e mai mult decât este, că sunteți o energie. Dar aș vrea să fie baghetă, să mă transformați ceva drăguț, să cresc. Bine, dragă Moldova, îți mulțumesc mult pentru răspunsurile care mi le-ai dat. Îți Și aș urez, vrea să mă ajuți, da, dacă tot ești acolo din afară, trimite lumină. asta o voi face, neapărat, și nu doar lumină, și ideile care aduc la Calea, conștientizare și calea spre lumină. atunci să aleagă și ei calea lor, fiindcă nu calea, nu e numai una. Protegi Conș- pași în mare. Conștientizare pentru a putea alege drumul care duce spre lumină. Lumină în suflet Așa, și în calea lor. bine. Îți uresc pace, prosperare Mm. și dezvoltare spirituală a tuturor celor care îi ai în sânul tău Dar și, încet să nu te audă. și care dorm aflându-se în alte meleaguri, dar visează la tine. Sunt parte de mine, da. Te iubesc. Lasă-mă la 3 cu Cristina. 1, 2, 3. Cristina, deconectează-te. Formăm la 3 o sferă Da, din vibrația absolutului. 1, 2, 3. O informăm cu rezultatele acestei investigații. O informăm cu toate ideile ce duc spre conștientizare, spre lumină,
spre o cale spirituală, așa, și la 3 o transmitem către toți cei care trăiesc pe aceste meleaguri, care visează la aceste meleaguri. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. La 3 deschid flux puternic din absolut care curge și spală toate amprentele negative, toți pașii negativi care i-au făcut cei care trăiesc în sânul țării și energetizează cu energia benefică, aducând pace, lumină, dragoste și prosperare în sufletul fiecărui. 1, 2, 3. Ok, s-a umplut toată țara și toate părțile subliminale de lumină. Cristina, am ajuns la finele sesiunii. Acum ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Ne ștergem toate urmele și amprentele energetice de peste tot. 1, 2, 3. Și pregătește să revii treptat în stare de veche, proaspătă și plină de energie acolo de unde ai plecat. Număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschizi ochii, complectează cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Cristina, bine ai revenit! Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, fiecare like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Cristine, ale cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare rămâneți curioși și deschiși la misteriile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!